De aproape 20 de ani țin cursuri de NLP, de programare neurolingvistică în țară și în străinătate. NLP-ul nu e o terapie, dar folosește tehnici similare cu cele terapeutice. E mai degrabă o metodă prin care să-ți educi propriul creier să gândească eficient, să te ajute să scapi singur de povara emoțiilor destructive și a gândurilor care te sabotează. Pentru că văd foarte mulți oameni care se trezesc cu o greutate pe inimă, cu inima pulsând intens sau cu un nod în gât, cu stomacul strâns de anxietate, și sunt oameni care trăiesc cu această frică de eșec adânc programată prin criticile pe care le-au primit în copilărie. Sunt foarte mulți oameni care se confruntă cu sentimentul că nu mai știu ce loc au în lume, ce rol au în lume și simt un gol interior, o lipsă de motivație. Își pierd această motivație, își pierd direcția, își pierd sensul, la un moment dat spunând nu mai știu cine sunt, își pierd încrederea în ei și apare frica de abandon, apare autosabotajul. Toate acestea dintr-un singur motiv, pentru că nu știu cum să-și reprogrameze computerul lor intern, cum să-și modifice programele mentale. Sunt oameni care trăiesc de ani de zile dominați de această anxietate, de tristețe, de frică sau de frustrare. Adevărul este că în peste 90% dintre situații nu e nevoie de terapie. Dacă în trecutul tău primeai alte mesaje despre tine de-a lungul vieții, azi gândeai altfel, simțeai alte emoții. Dacă în loc să primești critici, primeai laude, aveai mai mult respect față de tine. Dacă primeai încurajări, astăzi aveai mai multă încredere că poți reuși. Vocea ta interioară astăzi este foarte mult critică pentru că așa ți s-a vorbit în copilărie. Acesta a fost tonul și cuvintele pe care le-ai primit. Acestea sunt programele minții tale și au fost făcute tocmai de educația pe care tu ai primit-o. Majoritatea oamenilor nu știu că aceste gânduri, că acest dialog interior critic este cauza a ceea ce ei trăiesc în prezent. Și nu știu că pot să schimbe lucrurile, că pot să reprogrameze mintea. Numele meu este Marius Simion și am fost ani de zile în aceeași situație. Am căutat metode să evadez din propria mea viață, să schimb ceva în creierul meu, să rescriu acele voci critice programate în copilărie. Am folosit NLP-ul, am folosit psihologia practică, am făcut greșeli și încă mai fac, dar am învățat, am reușit să dau un restart total minții mele. Astăzi sunt trainer de NLP, acreditat internațional, am scris sute de materiale de dezvoltare personală, am format peste 1000 de absolvenți care și-au recăpătat controlul asupra gândurilor, asupra emoțiilor lor. De aceea, te invit și pe tine la o serie de 3 workshop-uri practice online pe 3, 4 și pe 5 februarie. Îți voi oferi un ghid concret în acele workshop-uri, astfel încât pas cu pas să poți dezactiva tiparele tale mentale negative care te țin pe loc. O să-ți dau, de exemplu, o tehnică care te va ajuta să-ți controlezi anxietatea. Vei putea transforma vocea critică din mintea ta într-un aliat care îți aduce încredere și putere interioară. O să te învăț o metodă NLP ca să ai control asupra stărilor tale emoționale, să scapi de cele negative și să-ți activezi la voință încrederea în tine, calmul, relaxarea, starea de bine. Iar cireașa de pe tort, o să-ți explic cum să-ți accesezi puterea subconștientului, ca să-ți poți reprograma acele convingeri, acele credințe care te autosabotează. Pentru că până acum majoritatea dintre noi am fost pe pilot automat, conduși de programele noastre din trecut. La aceste 3 workshop-uri o să afli cum se oprește acest pilot automat care îți conduce viața. O să înveți cum să-ți folosești mintea așa cum ai învățat să-ți folosești computerul. Poate azi gândurile și emoțiile tale sunt o povară și încă te blochează, dar poți învăța cum să le schimbi. Apasă pe butonul de mai jos, înscrie-te gratuit și rezervă-ți locul la workshop. Ne vedem în 3, 4 și 5 februarie. Te salut!